Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie tu să știi pentru tine în următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem așadar mesaje. La baza pachetului pentru tine avem așa: 3 de monede, cavalerul de monede. Văd aici foarte clar că, uite, ești într-un moment în care poate aștepți o veste legată de partea aceasta profesională. Unii dintre voi poate pur și simplu sunteți într-un moment în care ați hotărât să luați lucrurile încet și sigur doar pentru a atinge un anumit obiectiv pe care vi-l doriți. De asemenea, ce mai văd aici e faptul că ai alături de tine o persoană serioasă, este o persoană sigură pe ea, o persoană pe care cu siguranță te poți baza și de asemenea mai văd și energia cuiva care își dorește foarte mult să se apropie de tine. Doiul de cupe, în plan personal. Aici ce văd eu e ca un fel de întâlnire, da? Poate să fie și o discuție cu cineva de la suflet la suflet, este o discuție bună, productivă. Poate pentru unii să fie și un sfat valoros pe care îl primiți de la cineva sau un sfat valoros pe care îl oferiți. În unele cazuri poate să fie aici vorba și despre o întâlnire de la suflet la suflet, poate chiar în dragoste, dar ce mai simt eu să transmit e că e și un moment în care parcă reușești să-ți găsești un echilibru tu cu tine. Apoi avem nebunul, un eveniment neprevăzut care are loc din punct de vedere personal în viața ta și este clar aici cu nebunul că mai văd eu și o surpriză pe care cineva ți-o poate face. Fie un vecin, fie cineva din familie, fie persoana iubită. Pentru unii văd aici, uite, și o predispoziție de a cunoaște pe cineva nou, dar de asemenea văd și pe cineva care se poate revolta în legătură cu o situație. Hai să vedem. În plan personal pentru tine, uite, s-a întors 8-ul de bâte. Deci aici, nu știu, e o discuție pe care ai avut-o cu cineva sau pe care o ai, fie în mediul online, fie este o atracție foarte mare aici între tine și o anumită persoană, dar ce văd eu, lucruri care sunt făcute pe repede înainte și cineva care nu are răbdare. Deci e o hotărâre așa pe nepusă masă. Ce mai văd eu, oarecare agitație în familie, în casă, poate chiar o discuție în contradictoriu pe care o ai cu cineva, fie în legătură cu ideea de stabilitate emoțională, fie în legătură pur și simplu cu ideea de iubire și de familie. Mai vreau un mesaj. Au ieșit mai multe. Văd aici o persoană obosită, plictisită, nu știu, parcă e cineva care nu se poate bucura, da? Mai poate să fie și o persoană aici care pur și simplu simte nevoie să se mai și odihnească. E ca și cum cineva zice, domnule, am obosit să tot petrec, am obosit să tot fiu sufletul petrecerilor, vreau și eu să mă mai odihnesc. Lumea și cu doiul de bâte. Aici ce văd eu e o decizie foarte importantă, dar pe termen mai lung. Cumva e ca și cum fie intri în contact cu cineva și hotărâți ceva pe un termen mai lung, cum ar fi pentru o lună, pentru 2 luni, pentru o săptămână, 2 săptămâni, fie pentru alții dintre voi, poate să fie aici un moment în care pur și simplu simțiți că o etapă s-a încheiat, poate într-o relație. Unii parcă aveți niște discuții în legătură cu o călătorie. Hai să vedem ce-i cu nebunul ăsta, pentru că de aici cu siguranță evenimentele sunt puțin date peste cap. Marele preot, ok, o legătură cu zodia Taur. Din punct de vedere personal, văd aici o surpriză pe care o poți avea, fie de la un părinte, fie de la o persoană pe care o respecti foarte mult, e cineva din familia ta sau poate chiar partenerul. De asemenea, ce văd e faptul că e posibil să descoperi ceva în viitorul foarte, foarte apropiat. Mai vreau un mesaj. Deci o surpriză de la cineva și avem, wow, îndrăgostiții, dragilor, o legătură cu zodia Gemeni.
Aici, în plan personal, poate să fie și o decizie foarte mare, fie în sfera unei relații de cuplu, fie este vorba despre o revoltă a cuiva, da? Sau un cuplu din jurul tău care o ia raznă, cineva care ia o decizie foarte ciudată, foarte nebunească. Unii poate aflați niște lucruri interesante legate de un cuplu din jurul vostru. Cu toate că, repet, mie mi-apare aici totuși energia cuiva care e foarte încăpățânat. Avem iar din nou doiul de cupe. Deci o surpriză aici pe care o ai în cadrul unei întâlniri. Apoi, Regele de monede, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Regele ăsta de bâte aici poate să reprezinte și o persoană foarte energică, curajoasă, sigură pe ea. Fie cineva care te încurajează foarte mult într-un demers pe care tu îl faci, fie este vorba despre o persoană care știe foarte bine să negocieze, știe foarte bine să-și urmărească punctul de vedere. Următorul mesaj, 2 de spade. Deci cineva aici evită să comunice, fie cu tine, fie cineva evită să acționeze într-un anumit mod. Pentru alții poate să fie și o perioadă în care e mai multă tăcere, fie din punct de vedere profesional, fie dacă aștepți un răspuns legat de bani, e ca și cum e ceva mai întârziat aici. Hai să vedem regele de bâte. Să vedem noi. 9 de cupe, faetonul, asul de spade, o legătură cu zodia rac. Ce văd aici? Uite, e o bucurie mare, fie legată de cineva de la drum, fie este o bucurie mare legată de o călătorie. Unii poate aveți parte de o victorie, fie în legătură cu un proiect foarte drag vouă, fie bucuria asta vine prin acest bărbat. Asul de cupe. Asul de cupe, magicianul, da? Aici ce văd eu e o persoană foarte sensibilă. Cineva care își dorește să te convingă de un anumit lucru sau poate să fie vorba despre o persoană care e la început de drum și care are nevoie de ghidarea ta sau are nevoie de sprijinul tău. Uite, poate să fie și o propunere interesantă pe care o primești aici. Avem regele de spade, da? O conexiune cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Unii e posibil să rămâneți surprinși aici de un inamic sau de un rival. E un personaj care e mai, cum să zic eu, e mai ciudat, da? E mai diferit. Ai vrea un mesaj. 3 de spade, 2 de spade. Aici e cineva care se simte dezamăgit sau cineva care te privește ca pe un inamic. De asemenea, poate să fie, nu știu, pur și simplu o colegă sau un coleg, cineva din apropierea ta care pur și simplu își deschide inima și îți spune despre ce probleme are. Dar, repet, aici unii dintre voi cu siguranță veți vedea și o altă față a unei persoane. Și aici e vorba de un fel de trădare. Hai să vedem în continuare surpriza, wow! Surpriza e luna și 6 de spade, o legătură cu zodia pești. Surpriza are legătură cu o persoană îngrijorată de la drum sau surpriza are legătură cu cineva care urmează să facă un drum către tine. Surpriza de asemenea poate avea legătură și cu cineva care vine către tine la o vreme de seară, dar și cu o persoană agitată, tensionată, care pur și simplu întoarce spatele și pleacă. Ia să vedem noi, luna, ce spune. 3 de bâte. Deci surpriza are legătură totuși cu un pas înainte pe care cineva îl pune. E ca și cum te apropii mai mult de un obiectiv sau te apropii mult mai mult de ceva ce tu îți dorești. Uite, avem cavalerul de cupe și 5 de spade, adică surpriza poate avea legătură și cu o nedreptate în dragoste, care fie ție ți se face, fie cuiva din jurul tău îi se face această nedreptate și tu vei afla. Oricum, e cineva aici care își cam urmărește interesul.
turnul. Da? Poate să fie și o răsturnare de situații. Da? Dar e o decizie cumva divină. Uite, deci nu e o chestie care ține strict de tine. Hai să vedem. 6 de spade. Regina de bâte. O legătură, uite, cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Surpriza aici poate avea legătură și cu o rivală. Da? Cineva care fuge, cineva care pleacă, cineva care își urmărește interesul. Uite, e o femeie foarte energică și avem și un rege de cupe. Două persoane foarte diferite, văd aici. Uite, regele ăsta de cupe e mai sensibil din fire, e mai răbdător. Pe când femeia asta e mai ageră, e mai abilă, e mai energică, mai glumeață. Poate surpriza are legătură cu o călătorie pe care cuplul ăsta o face sau are legătură cu niște vești care apar de la drum. Opt de spade. Poate să fie ca un fel de obsesie pe care cineva o are aici. Ca o obsesie, dar mai poate să fie și cineva care are probleme cu legea. Uite, avem împăratul aici. Deci o legătură cu un berbec. Posibil surpriza să aibă legătură cu acest bărbat care își poate ieși din minți pur și simplu sau îți poate dezvălui ceva la care nici măcar nu te aștepți. Asta e absolut fantastic. Hai să vedem totuși ce spune și tarotul meu în toată povestea asta în legătură cu surpriza. Ei, și avem așa, proces și judecată și bani puțini și supărare. Deci surpriza are legătură cu cineva care fie te judecă, fie este o persoană ușor frustrată, care are probleme atât financiare cât și emoționale, poate e cineva care se simte abandonat, se simte lăsat deoparte și atunci persoana aceasta cumva reacționează aici într-un mod mai dur, aș zice eu. Sunt niște vești bune care vin, doar că în același timp e și cineva care se simte aici stânjenit, nu știu, se simte ciudat. Avem piedici, veste bună și casă străină. Deci aici surpriza pentru tine, uite, poate avea legătură și cu cineva care are niște blocaje. Totuși, blocajele astea e ca și cum ar fi bune pentru tine. Treaba asta are legătură fie cu o zi sfântă, cu o zi mare, fie treaba asta are legătură și cu un noroc foarte mare pe care îl ai, din punct de vedere profesional. Pentru unii simt aici că parcă e ceva legat. În scrisoarea și biciul. Ei, pot fi niște reproșuri, da, pe care cineva ți le face sau chiar o ceartă la care asiști. Sau o ceartă de care afli, da? Cineva care se simte pedepsit aici. Sfârșitul, ancora, șarpele și muntele. Aoleu, dragilor, aici dacă e o problemă destul de conflictuală în dragoste, să știți că lucrurile se rezolvă, doar că surpriza e pe tot atât de mare. E ca și cum se pune punct la o rivalitate, la o situație încurcată. Doar că, uite, e ca și cum tu ești bine din toată povestea asta. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Da?
avem așa timp și intenții. Următorul solstițiu sau echinocțiu îți va aduce un lucru important. Da? Deci e ceva legat de echinocțiu sau solstițiu. Ceva ce se renaște sau ceva ce ajunge la un punct de mijloc. Iar apoi avem misiune. Datorită ție încep să văd ceea ce este cu adevărat important în viața mea. E ca și cum surpriza are legătură cu cineva care are ca un fel de revelație. Cineva deodată începe să-și dea seama ce își dorește, ce simte, ce este bine pentru el sau pentru ea. E ca un fel de revelație, repet, pe care persoana aceasta o poate avea. Iar apoi avem cifra 7, mesaje romantice. Cineva care își dorește să călătorească cu tine, să se apropie de tine. Deci cineva aici care dă dovadă de romantism. Și avem cifra 2, mesaje telepatice. Sunt mesaje care sunt ascunse în muzică și în filme. Ascultă-le cu atenție și ai încredere în ceea ce auzi. E ca și cum stai de vorbă cu cineva și deodată ți se arată o postare, un mesaj, auzi o melodie, ceva se întâmplă și lucrurile încep să meargă într-o cu totul și cu totul altă direcție. Și apoi avem cifra 5, uniune. Te rog, trimite-mi suport energetic. Utilizează frecvența iubirii pentru a mă ajuta, pentru că am nevoie. Da? Deci cineva care e posibil să strige aici după ajutor. O să iau un ultim mesaj din acest oracol în legătură cu această surpriză. Hopa, au ieșit mai multe. În primul rând avem așa că ceva nu e la timpul potrivit, e ca și cum te informezi mai mult în legătură cu o situație, în legătură cu cineva anume și îți dai seama că nu e momentul potrivit, îți dai seama că nu e acum momentul să dai mesaj, nu e acum momentul să-i scrii, nu e acum momentul să continui relația. Iar apoi avem, da, mergi înainte, este timpul perfect. E ca și cum ai avut aici un blocaj în legătură cu o situație și reușești, te informezi mai mult în legătură cu acea poveste și cu siguranță se deblochează toată situația asta. Doar că ți se zice așa, să-ți asculți intuiția și să nu-ți pară rău, pentru că tu mergi în direcția care trebuie. Da, posibil să fie vorba cu luna aici de o situație în care, nu știu, nu vedeți lucrurile foarte clar. Și atunci, clar, trebuie să vă ascultați intuiția și trebuie să luați lucrurile încet. Da? Trebuie să vă ascultați sentimentele. Ce senzație ai când te gândești la persoana aia? Ce senzație ai când ești cu persoana aia? Asta e foarte important. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.